altul, nu tu. Tu ești un fraier. Tu ești un hoț. Ai furat și capul de la Costei. Tu le-ai dus pe Marea Neagră. Tu registrează. Tu registrează, mă. Tu le-ai dus pe Marea Mare, capul de. Sau nu? Bă, te-a spus ăștia! Bă, te-a spus ăștia că nu e valabil. Bună ziua, tataie! Te-a spus ăștia că ce înregistrezi tu nu e valabil. Să vadă. Dacă ești atât de prost, eu ce să scot în tine? Hai! Ce-a spus ăștia? Înregistrează ce-ai curat! Aia e capul de la Costei! Fără să-l înregistrezi! Avem date! Eu te pun! Măturie! Înregistrează, mă, boule! Ce vrei? Ce faci, băi, e temperatura aerului? Nu vezi cât e zăpăr? Nu vezi, bă, ce-ai ajuns? Nu vezi că nu ai nimica? N-ai casă, n-ai masă, n-ai nimica? Du-te, dă-mă în casă, nu te-am înjurat, nu te-am făcut nimica. Pleacă, dar aici lasă lumea asta în pace. Atât a spus. Tu când ai fost pe valea asta, nu asta a furat. Sau nu? Mai vrei ceva? Înregistrează! Gata, că știe poliția, știe toți! Tu nu mai ai furat când ai fost aici! Pleacă, mă, hoțul! Eu îmi spun că tu ești hoț! Te arăți cu cazacul de tui ca un tată! L-ai vândut! Îmi asum răspunderea, tu l-ai vândut! Știe și rău, știe și tepăită,
un nenorocit. L-ai văzut, bă? Lasă vezi tu ce pătești pentru ăla. Tu n-ai ce căuta în pământul tata, tata mare. Nu orice n-ai ce căuta, mă. Te-și termină azi, mă. Ești al doilea de cale. Pleacă, mă, de aici. Ia de capre, telefonul în mână. Te pingi pe el, bă. Te pingi pe el, bă. Îți spun eu. Ești un handicapat, un hoț. Tu nu ai știut să păcălești, să pui, să șezi. Și te-aduc demonstrații. Te-aduc martorii. Tu n-ai măsat pe așa, maestru, te-ai dus cu Sibiu. Ce-ai să seama când te-ai dus cu Sibiu? Să pișea pe Sibiul tău. Pleacă-mă de aici. Pleacă-mă din capul ăla. Ultima strigare îți dau 10 milioane vechi. Dar numai să pleci să mă lași în pace. Și să lași lumea asta pe stradă în pace să stea liniștită. Ultima strigare. 10 milioane îți dau. Te-am dat 50 naiburi, te-am dat 30 naiburi, îți dau 10 acum. 10 milioane îți dau. Dar numai să pleci, mă, că mi-e scârbă de tine. Că te-am crescut de la 4 ani jumate. Nenorocitule, mai bine te omora. Scăpam cu ea cu din pușcărie.